care se închid decât companii care se deschid în piață și e greu pentru cele care sunt în piață să reziste. Deși macro se vede foarte bine la nivel micro, la nivel la firul ierbii, cum spunem noi, sunt doar 4 companii, 4 astăzi dintre companii care au activ peste 1 milion de euro, deci care putem să le numim companii de impact în economie, iar din aceste 4%, adică aproximativ 23.000 de companii, 50% au dificultăți de finanțare. Există chei ale succesului? După 20 de ani de experiență în dificultate, cred că principala trăsătură este una psihologică. Nu trebuie niciodată să dai bătut. Trebuie să riști mult, altfel nici nu se poate, nu. E un cuvânt care trebuie să rămână lipit de cuvântul antreprenor, cuvântul ăsta risc. Să îți construiești o echipă profesionistă, asta cred că e definitoriu. Nu contează banii, nu contează. Dacă ai baza și echipa, poți să faci cam orice proiect. Trebuie să știi să mobilizezi oameni, să știi să vinzi în general, pentru că trebuie să vinzi proiectul foarte mult. Nu trebuie să fii neapărat focusat de a face bani foarte repede. Trebuie să-i dai timp să crească și să ai răbdare. Ai vreun sfat să le dai tinerilor care vor să devină antreprenori? E grozav pentru libertatea pe care ți-o dă și sfatul meu ar fi să se înarmeze cu răbdare. Care sunt cele mai mari provocări? În primul rând este foarte greu, ai ajuns, însă este foarte greu să te menții. Am învățat că eșecul este necesar, nu doar natural, este necesar și că nu ai cum să ajungi prea departe dacă te păstrezi într-un cocon confortabil. Am învățat că este important să te reinventezi continuu. E greu să fii antreprenor în România? Cu siguranță nu e ușor, partea asta de lipsă de predictibilitate, faptul că lucrurile se schimbă cu o viteză foarte mare și ceea ce e valabil acum nu mai e valabil peste 6 luni. Mă uit la decizii pe care le-am luat în trecut, absolut inconștient, absolut inconștient, da? Decizii curajoase, mergem înainte. Atunci când simți că te îngropi, oprește-te din săpat. Pentru că te adâncește groapa și tocmai sus ieșirea. Sunt câteva lucruri pe care aș vrea, adică, nu știu, să le audă. Oricine își dorește acum, în secunda asta, are în cap ideea asta de a-și face ceva pe cont propriu. Apucă-te de ceva ce știi că poți face singur. Dacă nu ai bani să începi o afacere, nici nu mai te apuca. Trebuie să-ți asumi că poți trăi câteva luni fără să te aștepți ca afacerea să-ți aducă niște venituri. Succesul, cum să te aduce? Eu cred că cel mai important este să fii corect, să fii onest și să nu crezi că tot ce zboară se mănâncă, să nu crezi că succesul este garantat, să nu crezi că dacă astăzi ai succes vei avea și mâine. Ca să ajungi un antreprenor de succes, mai trebuie să mai renunți la una alta, să faci compromisuri. Ați făcut compromisuri? A nu încerca să-ți impui ideile reprezintă deja un compromis. A fi în stare să asculți pe ceilalți și să preiei ideile lor este un compromis pe care îl faci și fără de care n-ai șanse să reușești. Am crezut că pot să fac totul singur și am mers așa. Am mers cu valul. Și asta e o mare greșeală. Repet, a ieșit bine încă pentru că a fost valul mare. Pentru tine, care crezi că este cheia succesului? Cred asta, să nu spui piedici singur, să nu crezi că nu se poate. Peste tot ai nevoie de o înțelegere a fenomenului, de foarte mult curaj și de foarte mult optimism și energie pozitivă care să te ajute să treci peste problema respectivă. Ceea ce pe mine m-a surprins într-un mod extrem de pozitiv este umorul cu care cei din tânăra generație vorbesc despre aceste greșeli, despre modul în care într-o zi s-au trezit în mijlocul unei situații și s-au gândit: bine, închidem. Succesul nu depinde de câte greșeli întâmpină, ci de modul în care el reușește să treacă peste toate și să nu se dea bătut niciodată. Munca, onestitatea, valorile vieții, de fapt. Dar nu vorbim de bani aici, vorbim de moralitate, în sensul, vorbesc moralitate a ceea ce faci. Eu mâine, cred că știu destul de bine să vând, dar dacă aș vinde cartofi, cred că aș fi un dezastru.
fiecare trebuie să facă ceea ce simte produsul și atunci reușești 100%. Îți trebuie un pic de curaj inițial și trebuie să accepți că lucrurile nu vor fi confortabile. Eu nu cred în eticheta asta de antreprenor. Eu nu mă simt antreprenor, ca să fiu sincer. Eu mă simt doar un om care face ceva în care crede. Și cred că aș putea să fac asta și în propria mea companie și ca angajat. Cum vezi viitorul României? Cum arată următorii ani pentru România? Sunt tot felul de provocări pe care le vedem, mai ales în condițiile unor probleme de stagnare, aș spune, la nivel guvernamental și la nivel de decizie politică. În ultimii ani, schimbările prea dese de guvern, schimbările prea dese de legislație au creat numeroase provocări pentru antreprenorul românesc. Viitorul României sună destul de bine, în opinia mea. De ce? Pentru că există atât de multe resurse de creștere în România, pe lângă resursele naturale pe care România le are în continuare, spre deosebire de multe alte țări de aici din zonă sau din Europa, avem totuși foarte multe resurse de inteligență și aici mă refer la zona de IT, care poate să dezvolte semnificativ în continuare, să contribuie din ce în ce mai mult la PIB-ul național prin export de inteligență și export de valoare și de tehnologie. Cum arată pentru tine viitorul României? România are valoare aici, părerea mea, dar noi folosim numai atâta. Tinerii pot reuși în afaceri în România? Nu este ușor, dar nu este nici imposibil și aș încuraja toți tinerii să încerce să-și pună în aplicare o idee, o pasiune. De fapt, tot ceea ce se făcut cu pasiune, siguranță va avea un rezultat bun. Potențialul este extraordinar în România. Aici vorbim de bogății, vorbim de turism, vorbim de orice se poate face. Dacă cei care conduc destinele vor reuși să pună anumite lucruri cap la cap, sigur că lucrurile vor ieși bine. Dacă nu, o să continuăm drumul ăsta în care România să înglodează în datorii și lucruri care cineva peste ani de zile va trebui să le plătească. Am mai trecut prin foarte multe încercări. După părerea mea, tocmai de aceea nici nu ne-am decis ca să mai facem investiții și să așteptăm ce se întâmplă. Pentru că există lipsa de predictibilitate pentru un antreprenor, e o problemă foarte importantă. În momentul de față sunt atâtea schimbări, eu nu zic că e bine sau rău, eu zic numai constat că odată e așa, odată e așa. Și atunci se creează o nesiguranță. Noi ca țară nu reușim ca să producem, și tot ne împrumutăm. La un moment dat tot acolo ajungem unde am ajuns și eu. Deci dacă nu ne trezim cu toții și nu încercăm ca să schimbăm direcția, adică e matematică. După părerea mea, anul ăsta sau anul viitor, dacă ceva nu se întâmplă cu direcția noastră, o să trecem printr-o nouă criză. Eu cred că copiii trebuie susținuți și trebuie să li se ofere cele mai bune condiții, pentru că până la urmă ei sunt viitorul nostru și de asta cred că cu tărie că orice om a ajutat, va ajuta la rândul lui și asta va duce către o bunăstare generală. Românul nu e prost. Românul este comod. Trebuie împins de la spate să facă ceva. Și dacă e împins de la spate și e supus unui control, face. Are imaginație. Și unde ne vedeți peste 10 ani, 50 de ani, 100 de ani, unde o să fie România? Cu asemenea conducători, noi nu avem nicio șansă de supraviețuire. Dacă nu vom ajunge să promovăm competența, așa, nu vom face nimic. Școala a devenit un fel de distracție, așa, sau pierdere de vreme. Trebuie schimbate lucrurile. România e o țară frumoasă, la care eu țin foarte mult. Prefer să rămân aici în țară, să rămân la Cluj, să-mi cresc familia aici. Cred în țara asta, cred în oamenii care sunt în țară, cred în oamenii care au plecat din țară și s-ar putea întoarce aici. Pe de altă parte, cred că este multă mizerie și în partea de guvernare și multe interese personale și care sunt și în alte țări, dar parcă aici trag țara în jos sau o țin pe loc și nu ajută să se dezvolte. Eu cred foarte mult în România viitorului. România viitorului? România viitorului o să fie plină de români care vor veni să construiască acasă. Se întorc România acasă? România viitoare? Acasă înseamnă foarte mult pentru noi. Ca României să-i meargă bine, e nevoie ca oameni cu talent și cu vocație istorică să-și asume, să aibă curaj să iasă în față.
atunci o să-i meargă bine. Dar România va exista prin românii ăștia care construiesc acasa de care au nevoie. Cred că există șansa să aducem o parte din acești 4 milioane de români înapoi și noi am adus oameni, am prieteni care aduc oameni înapoi. Mi se rupe sufletul, acum am călătorit în Sicilia și m-am întors cu un avion plin cu muncitori români. Și am petrecut la coadă acolo, stând la check-in și la vamă, toată coada am petrecut-o încercând să-i conving, doamne, că se poate și România. Trebuie să vii cu salarii mai mari, dar mai important decât salariile sunt cum te comporți tu cu el și cum ești alături de el în toate etapele vieții. Când are nevoie de casă, cum îl ajuți să-și cumpere casă, să-și facă credite, sau să-i închiriezi tu o casă, sau să-i o dai pur și simplu pentru că ai nevoie de el și că merită să face acest efort pentru el. Eu văd că cred că România o să aibă un viitor foarte bun. Nu știu cum, nu știu când, nu știu cât va mai dura, dar sunt convins că România o să cadă în picioare din nou. Sunt 100% convins. Ce arată bine în România? În primul rând, în România arată bine statul. Statul, poporul român arată bine. Valorile care le mai avem încă și pe care nu le mai găsești în Europa. Am trăit în Italia, am o casă în Toscana și acum nu mai merg, dar mergeam foarte des. Nu mai există tradițiile și valorile care avem aici. Nicăieri nu le-am mai văzut în Europa. Pe termen nu va fi bine. Cred că valorile ne vor aduce și ne vor repune pe șină până la urmă. Cred în România foarte mult. Performanța pe care o face cinemaul românesc este senzațională. Suntem foarte buni și nimeni nu ne crede, de fapt. Adică acasă a ajuns așa cum o banalitate. În România există foarte mult potențial. În România ai ce face. Și sigur, pentru români care suntem acasă, să nu spună nimeni că se duce în străinătate și o ia de la zero. Nu o ia de la zero, o ia de la minus, din punctul meu de vedere. În România e țara noastră și noi, românii, trebuie să facem ceva ca să ne fie bine la tot. România progresează. Dacă nu ne dăm seama că România progresează, suntem fie orbi, fie răi cu noi înșine, fie cârcotași. România progresează. România ar putea progresa mult mai mult decât o face astăzi. Asta e frustrare. De aici vine frustrare. Deci lucrurile se întâmplă. Și eu cred că noi, antreprenori, influențăm destul de important deciziile guvernanților. Și asta trebuie să înțelegem cu toții. Fără încredere nu se poate. Nu se poate nimic. Nu se poate într-o companie, nu se poate într-o industrie, nu se poate într-o țară. Trebuie să avem încredere unii în alții. Și predictibilitatea este principalul ingredient al încrederii.